Bună, dragilor! Haideți să citim câteva din poveștile evolinilor. A fost odată ca niciodată, la granița dintre două clipiri, într-un tărâm ascuns de ochii oamenilor, numit Cromara, o populație de zâne transformate în evolini. Printre ele, într-o poiană luminată, scăldată în soare, într-o căsuță ciupercă, trăia un evolin magic, Omida Măgar Fluture, pe nume Mimi, alături de bunica sa, la fel de magică. În căsuța ciupercă, bunica gătea fericită. Focul troznea, iar aburul se ridica din oală, umplând camera de căldură, așteptând cu nerăbdare ca Mimi să se întoarcă de la joacă. Dar Mimi de multe ori pierdea noțiunea timpului și se juca neîncetat cu vietățile pădurii și cu ceilalți evolini. În fiecare zi, Mimi și bunica stăteau pe pridvor și priveau răsăritul. Cerul se umplea de culori blânde, iar frunzele cădeau ușor din copaci. În jur zburau fluturi magici, strălucind în lumina dimineții. Mimi râdea, iar bunica zâmbea. Viața lor era plină de bucurie și liniște. Cei doi erau nedespărțiți. Mimi învăța în fiecare zi ceva nou de la bunica sa, iar bunica îi spunea povești vechi pline de înțelepciune. El învăța să gătească, să descopere magia gustului bun și să iubească roadele pământului care aduceau hrană și bucurie. Dar poate nu știați, ei nu erau deloc omizi obișnuite. Mimi și bunica erau evolini deosebiți, cu daruri magice. Când își doreau, își puteau schimba culorile în nuanțe strălucitoare și într-o singură clipă se puteau teleporta oriunde, ca și cum ar fi trecut printr-o poartă invizibilă. Dar cine era Mimi? Mimi era o omidă măgăruș fluture de culoare albastră, plină de curiozitate și bunătate. Crescut de bunica sa, el învățase să fie atent, blând și să iubească tot ce trăia în jurul lui. Avea o inimă mare și o imaginație fără sfârșit. Când bunica se odihnea, Mimi nu se simțea niciodată singur. Îi plăcea să vorbească cu fluturii și cu albinele din pădure. Le spunea povești despre zâne și uriași, iar micile viețuitoare le ascultau fascinate, ca și cum ar fi fost vrăjite de vocea lui. Mimi avea darul de a aduce bucurie și de a face fiecare zi să pară o aventură magică. Dar într-o zi, bunica s-a simțit puțin bolnavă. Atunci Mimi a avut grijă de ea cu toată dragostea lui. Îi aducea apă, o învelea cu păturica să nu-i fie frig și îi șoptea cuvinte blânde. În fiecare seară îi săruta fruntea și îi spunea că totul va fi bine. Bunica zâmbea și simțea cât de mult era iubită. Dar Mimi știa ce avea de făcut. Bunica avea nevoie de o poțiune magică pentru a-și recăpăta puterile. El aflase acest lucru din cartea lumii Cromara, unde erau scrise toate secretele evolinilor. Poțiunea magică putea fi făcută doar cu ajutorul fluturilor din poiană. Așadar, la miezul nopții, Mimi porni să caute ajutor. Drumul era lung și trebuia să străbată toată pădurea. El era doar o omidă mică, cu aripi magice, dar inima lui era plină de curaj. Soarele strălucea printre ramuri, iar păsările cântau vesele deasupra lui. Frunzele foșneau la fiecare adiere de vânt, ca și cum pădurea întreagă îl încuraja să meargă mai departe. Când soarele a apus, pădurea s-a umplut de liniște și de umbre. Mimi simțea că drumul era și mai greu, dar nu s-a oprit. Atunci licuricii s-au aprins ca niște stele mici și i-au luminat calea. Străluceau galben și verde, zburând în jurul lui ca niște felinare vii, iar Mimi a prins și mai mult curaj. Dimineața, după un drum lung, Mimi a ajuns în poiană. Acolo era plin de flori colorate și de fluturi care zburau peste tot. Inima lui s-a umplut de fericire pentru că știa că nu mai era singur.
Îl căuta pe Fluturele Suprem, cel care putea să-l ajute să pregătească poțiunea magică pentru bunica. Mimi l-a găsit pe Fluturele Suprem. Era minunat și plin de magie, iar aripile lui îi schimbau mereu culorile ca un curcubeu viu. Fluturile l-a privit cu blândețe și a știut imediat de ce venise. Împreună au început să pregătească poțiunea. Adunau petale de flori strălucitoare și polen auriu, amestecându-le cu grijă. În jurul lor, Poiana părea că dansează de bucurie. Atunci când poțiunea a fost gata, Mimi și Fluturele au hotărât să nu o ducă pe toată bunicii. O parte au lăsat-o chiar acolo în Poiană, ca dar pentru pădure, în cazul în care altcineva ar avea vreodată nevoie de ea. O altă parte au împărțit-o mizilor din Poiană, care îi priveau cu uimire și recunoștință. Poțiunea magică aducea nu doar putere, ci și bucurie celor care o primeau. Când a ajuns acasă, Mimi i-a dat bunicii poțiunea și a așteptat cu inima strânsă să o bea. Bunica a sorbit încet, iar în fața ochilor lui ceva minunat s-a întâmplat. Treptat, obrajii ei au prins din nou culoare, aripile i-au început să strălucească, iar puterile i s-au întors. Bunica l-a privit cu ochii plini de recunoștință și l-a strâns la piept. "Ești curajos și bun, dragul meu Mimi," i-a șoptit. "Ai grijă de această lume așa cum ai avut grijă de mine." În acea clipă, Mimi a înțeles că adevărata putere a evolinilor nu era doar magia culorilor și a aripilor, ci și iubirea, grija și curajul care îi legau unii de alții. Seara a venit liniștit peste pădure, iar Mimi și bunica stăteau din nou împreună pe prispa casei. Alături de ei era și Fluturele Suprem, care își lăsase aripile să strălucească în culorile apusului. Cerul se îmbrăca în portocaliu și roz, iar aerul mirosea a frunze și culori. Toți trei priveau asfințitul în tăcere, fericiți că lucrurile reveniseră la normal. Bunica era din nou puternică, Mimi era liniștit, iar pădurea părea mai vie ca niciodată. În acea clipă, totul era pace și bucurie.